Salutare! Astăzi povestim lucruri interesante de ale gustului cu Oana Coantă de la Bistro de l'Arte din Brașov. Bună, Oana! Servus! Ce faci, Oana? Uite, bine, între două tigăi. Am ajuns din bistro la voi aici în București. Bine, în principiu, ce fac de 23 de ani? Și hai să începem cu asta, da, într-adevăr. Cum e Oana în bucătăria Transilvaniei? Mie mi se pare că e mult mai simplu decât în alte bucătării, pentru că avem o grămadă de ingrediente cu care ne putem juca acolo. Și pentru că, e a noastră, adică eu o cunosc de când eram mică și mi se pare foarte comodă și foarte cunoscută și toate lucrurile sunt foarte ușor de făcut. Pentru că dacă ești dintr-o zonă, e firesc să te descurci mult mai bine să gătești din zona aia. Ți se pare că noi aici, în Muntenia, avem mai puține ingrediente? Nu, practic voi aveți alte ingrediente, nu are legătură cu bogăția sau cu sărăcia. Dacă noi avem smântână și slănină mai multă, nu înseamnă că e vorba și de climat. Ar fi nefiresc să mâncați așa cum mâncăm noi la munte. Deci e mult mai cald. Da? Deci, noi avem mulți cartofi, multă varză. Voi aveți o grămadă de ardei, gătiți cu leuștean, cu ștevie. Noi nu avem. Noi ștevia, cum le spun eu celor care mă întreabă de ce nu gătim cu ștevie, pentru că noi ștevia o dăm la porci. Știi? Și pur și simplu e un context geografic, n-are importanță. Mâncarea din Muntenia este super bogată și super faină, dar îndreptată spre legume și adaptată climatului. Tu vii des în București. Hai mă, că nu vin așa des, că Oricum. mi se pare groznic. E super aglomerat. Hai, mulțumim! E super aglomerat și lumea nu prea zâmbește pe aici. În direcția asta merge și întrebarea mea. Cum ți se pare că este diferit oaspetele din Brașov, oaspetele de restaurant din Brașov versus cel din București? Mi se pare un pic mai bun cunoscători, adică acceptă mai ușor lucrurile noi. Sunt un pic mai demanding, așa, adică mă gândesc că aici oamenii din Horeca le îndeplinesc mai cu ușurință pretențiile, care uneori sunt justificate, alteori nu. Noi, știi că ardelenii suntem mai, nu bătuți în cap așa, dar mai conservatori. Și, Dar zâmbiți. da, zâmbim, da, suntem prietenoși, da. Și uneori ne putem simți abuzați, dar nu pentru că cineva face ceva rău, dar noi, că noi, știi cum e, noi suntem mai pe liniște, așa, și mai cu încetul. De unde și vorba, unde e graba, că nu e nicio grabă. Și atunci, pentru că oamenii din București trăiesc într-un iureș continuu și toate sunt pe repede înainte, asta se reflectă și în relația cu oamenii din restaurante, cu ospătarii. Să vină, repede. Și uneori nu ne împăcăm neapărat. Da, chiar mă gândesc că am rămas cu gândul la ce mi-ai răspuns tu la prima întrebare. Și mă întreb, tu de ce crezi că românii totuși consumă și se identifică atât de mult cu tomatele, cartofii și porumbul, cam oriunde ar fi așa pe harta României, în contextul în care le avem pe aici de vreo 100 de ani și alte ingrediente, cum ar fi vinetele, abia dacă ni le amintim în altceva decât clasica salată de vinete. Asta ar trebui căutată explicația mai mult în sud, pentru că noi în Ardeal, deși se încearcă cultivarea vinetelor, nu prea e climatul bun și nu e de succes. Deci noi în Ardeal avem o scuză cel puțin, pentru că noi avem varza și cartoful, da, și ceapa. Dar aici în sud nu-mi dau seama de ce s-au pierdut și de ce nu, odată cu toate influențele astea din bucătăria turcească, nu au venit și vinetele, pentru că ei au sute de rețete și de forme pe care le gătesc. Și deși ele se cultivă, cred că nu suntem foarte, nu știu, curioși, nu? Știi că românii sunt un pic conservatori în gastronomie, adică foarte greu îi scoți. Dar uite, noi, de exemplu, la Bistro facem, și am făcut vara asta foarte mult iurt lama, pătlăgean iurt lama, care este o mâncare de vinete cu iaurt. Și a fost super bine primită.
Deci oamenii, dacă le oferi, și-au început să facă și acasă. Am dat rețeta la 10 de oameni, deci ei chiar erau curioși cum am făcut. Cred că și noi bucătari avem un rol aici. Altfel, cred că e un fel de comoditate, pur și simplu. Nu e interesant. Dar cartoful e mai ieftin și mai comod și mai bun. Mai simplu de gătit. Cred că de asta. De voi chiar, noi am adus în București tot sezonul acesta, am adus roșii și vinete din Transilvania, de la Luciano. Să vă fie rușine. N-aș zice chiar așa. Bă, n-aveți ce să căutați să le luați ingredientele. Eu am avut discuția asta cu alți bucătari din... De ce am venit să luați de la noi? Pentru că n-aveți nimic aici, că sunteți săraci. Am concluzionat că sunt cele mai bune. Adică și pe mine un pic ecologice. Nu mă deranjează în mod real, știi? Da, eu fiind fondator Slow Food, de exemplu, în România, printre cei care au fondat Slow Food, mi se pare nefiresc, știi, să transporti, deși și în Slow Food acum se discută de, nu numai de local, ci și de regional și de național. E adevărat. Dar mie mi se pare că ar trebui să se activeze producătorii de aici. Știi, acum voi veniți la noi, sunteți ca invadatori. Ne luați cârnații, slănina, roșiile, vinetele, ce avem și noi 3 vinete acolo, cartofii de covazna, știi? Poate că înțeleg, hype-ul și înțeleg de ce, că sunt foarte bune și interesante. Dar totuși să aduci vișlii, și acum știu exact cine o să se supere pe mine că zic asta, din Ardeal, poate că ar trebui căutate gusturile locale de aici. Nimeni nu face, de exemplu, ciorba aia de raci, care e ciorba din ardei uscați. Și toate lucrurile care se gătesc aici, din ingrediente de aici. Știu că vă place mai mult ce gătim noi în Ardeal, dar nu mă enervează că le luați de acolo. Mor. Cred că Mihai Toader mai face din când. Da, exact, el o să se și enerveze. Cu el m-am și certat pe tema asta și a zis că nu e normal că... Eu l-am menționat pe Mihai pe plus, să știi, la supă de raci. El mai face din când în când. Bun, bravo. Dar chiar așa, Oana, după 20 de ani de bistro, care crezi că este cea mai importantă lecție pe care ai învățat-o și pe care ai vrea să o dai mai departe? 23 chiar sunt și să știi că toate greșelile le-am făcut. Și eu mă uit acum așa, stau ca o babă de aia pe bancă, știi? Și mă uit la ăștia și zic, maică, faceți și voi la fel. Și puțin te ascultă. Deci, vedeți că nu e bine. Am făcut și eu și nu-i corect. În primul rând, e foarte important să ai împărțite lucrurile. Adică să nu încerci să le faci pe toate. Dar micromanagementul te va omorâ. E important să ai echipă destulă, că e bună, că nu e bună, dar trebuie să ai oameni mulți. Și știi că eu îmi bat gura de mult timp pe povestea asta. Oameni mulți. Acum știu că să se spună că nu avem de unde, păi nu mai aveți de unde că v-ați bătut joc de ei, că atunci când erau mulți în anii 90, erau foarte mulți, erau plătiți prost, ore de muncă, au plecat, nu mai sunt și acum nu mai sunt oameni. Dar dacă ai oameni puțini și tu faci micromanagement, e moartea. Asta mi se pare cea mai bună lecție și acum suntem în epoca în care ne putem... E că tot felul de sisteme care, tehnologia a evoluat și Horeca este la alt nivel și oamenii tot nu înțeleg să lucreze cu sisteme de operare, cu sisteme de gestiune, cu... Aia mi se pare... Nici eu n-am lucrat ani de zile, să știi. Știi că pe vremuri când am deschis, aveam niște carnețele de alea cu Indigo pe care noteam comenzile și la sfârșitul zilei număram. Dar acum, când suntem atât de bine, deci trebuie Horeca să țină pasul cu tehnologia și cu ce e nou. Indiferent că ai 4 mese sau 400. Dar cu ce intenții și ce așteptări crezi că ar trebui să plece la drum un șef, un bucătar aflat la debutul său în câmpul muncii? În primul rând, dacă e la debut, nu-i șef. E un micuț care trebuie să gurățe ceapa și să învețe să o taie de 500 de kg de ceapă, știi? N-ai cum să ajungi să fii tânăr, să fii bucătar. Poți să fii ajutor, poți să ai o poziție din asta intermediară. Ce le-aș propune eu este așa. Bă, du-te și stai 6 luni într-o bucătărie înainte. Lucrează. 6 luni.
Și după aceea decide-te că vrei să fii bucătar. Pentru că bucătăria, care a fost cotată una dintre cele mai grele meserii din lume, nu are legătură cu pasiunea. Știi, mie îmi place să mănânc. Păi dacă îți place să mănânci, și mie îmi place, uite, că se și vede, îmi place să mănânc maxim. Bă, da, îți place să și gătești pentru alții. Adică nu pentru tine. Adică plaja asta de bucătar care nu gătește pentru clienți și pentru ceilalți bucătari, știi, să arate. Asta e bucătărie. Bucătăria e presiune de timp, oboseală, multitasking. Știi, gândește din câte părți vine presiunea. Trebuie să știi să ții o gestiune, trebuie să știi să faci food cost-ul. Ai o grămadă de lucruri. Deci propunerea mea pentru ei e să se ducă cei care vor 6 luni. Și dacă după 6 luni îți place, înseamnă că ești potrivit. Dacă nu, mai bine faci altceva. Dar de partea oaspetelui, cu ce intenții și ce așteptări crezi că ar trebui să plece un oaspete la prima lui experiență cu un anumit restaurant? Știi că e răspunsul clasic. Ar trebui, în primul rând, dacă te duci prima dată în viața ta la un restaurant de sushi, da, măcar să te interesezi înainte ce înseamnă sushi. Adică nu îmi spune omul ăla în față și tu zici, păi, eu nu știu că e orez, dar am crezut când ai pilaf. Știi? Și să ai încredere că oamenii ăia o să-ți dea ceva bun și că se poate să nu-ți placă. Dar asta nu-i vina neapărat a celor care îți livrează mâncarea, care îți pun în farfurie. Deci cumva să ai mintea deschisă și chiar dacă nu ți-a plăcut, să nu fii un gherman care să spună asta într-un fel nasol. Pentru că nu e vina mea că, acum că e mâncarea proastă sau stricată, pot să înțeleg, dar că gustul tău, știi, eu am fost într-un restaurant în Barcelona un restaurant mexican în care am mâncat, cred că erau din 16 feluri de mâncare, 15 aveau mole, ceva înfiorător. Deci, e adevărat că am râs foarte tare în timp ce am mâncat, dar nu am îndrăznit să le zic la ea, ce mizeria asta, n-ai cum să o mănânc. Deci, efectiv, îmi patina pe gât la un moment dat, mai puteam și mi-am asumat că m-am dus acolo și asta e. Și am învățat și am știut că mole nu e pentru mine. Deci... Dar crezi că povestea asta cu încrederea e așa o chestiune a românilor sau e ceva ce, nu știu, românii și sistemul au conlucrat să obțină această suspiciune permanentă și de o parte și de cealaltă? Dau seama că am încercat să-mi dau seama din țările astea prin care am mai fost, dacă și acolo clienții sunt așa un pic, știu de toate sau își dau cu părerea. Posibil să fie și problema poporului, dar noi nu ne validăm între noi, știi? Noi nu ne acordăm încredere. Mie mi se pare că nu ne iubim între noi și că dacă putem să adică ne criticăm mai mult decât ne lăudăm. Și pentru fiecare greșeală ne tocăm ani la rând. Noi, oamenii în general, sau vorbești de breazla? Oamenii în general și inclusiv în breazlă. Adică nici aici nu e o unitate. Asta e cea mai mare problemă în Horeca, de fapt. Lipsa de unitate. Lipsa de colaborare. Și... E cea mai mare problemă. Nimic, nici personalul, nici ANAF-ul, nici OPC-ul, nimeni. Asta este cea mai mare problemă, că oamenii nu reușesc să se adune și să fie prieteni și să nu se mai bârfească și să poată să-și pună nemulțumirile fără ca celălalt să ia foc, pur și simplu. Da, Mona, tu ai acum un eveniment de 2 zile cu alți 3, în care gătești cu alți 3 bucătari și urmează să mergi, să te întorci în Transilvania pentru alte cine colaborative și ești așa într-un mic turneu. Adică pare că totuși se sudează lucrurile. Se sudează la nivelul ăsta mic, știi, unde ne cunoaștem și unde... Dar mi se întâmplă foarte des să mă duc în restaurante și să încerc să vorbesc cu bucătarul sau cu cineva din staff și oamenii zici că strigi la pușcărie, știi? Și le-au dat drumul atunci și ei săraci n-au mai văzut lumină și de mult. Asta vine și din faptul că restaurantele nu-și promovează oamenii. Adică câte locuri în care bucătarii nu sunt proprietari, cum sunt eu, da? Sau
Mihai Toader. Noi suntem și proprietari, ne autopromovăm. Dar sunt locuri în care ei nu sunt proprietari și îi țin acolo în beci, practic. Nu? Și atunci ei sunt ca niște sălbatici. Nu poți lega cu ei. Le-e frică, le jenă, că îi dă afară, dacă vin la un eveniment, dacă vorbesc cu tine, vorbi cu aia, vrea să te angajeze, știi nebuneli din astea. Da, ce crezi, Oana, că e important în gastronomie și trece așa e trecut prea ușor cu vedere? Diversitatea la noi. Cât de bogată e bucătăria românească. E îngrozitor, mie mi se pare... Deci fii atent, eu nu am zile să gătesc, nu am zile în viață, cum să zic eu, într-un an, să gătesc ce aș putea găti. Da, bine, ai mei săraci sunt și traumatizați, că e clar că ei, dacă eu vin la 9 dimineața și le zic că trebuie să facem 2 chestii noi, că atunci m-am gândit eu, dar nu ai și nu apreciem cât de multe și cât de diferiți am putea să fim de la o cârciumă la alta și cât de nișați și cum ai putea să faci numai, nu știu, ce vrei tu, tocănuri. Asta să faci. Dar tu cum simți toate discuțiile astea despre naționalismul culinar? Că nu avem un preparat național, că știi care e preparatul nostru 100% original, fără influențe, fără importuri și toate acestea. Oamenii știu că au puține idei și fixe și asta e o idee care revine constant și mi se pare așa o prostie, fără margine. Eu nici nu mai răspund la întrebările și când mă întreabă cineva, tu crezi că sarmaua este românească? Mi se pare așa, că ești foarte prost așa, nu ești mai citit de foarte multă vreme, știi? Că îți dai seama că dezbatem treaba asta. Deci, ca să lămurim, în fiecare loc din lume, cineva s-a gândit să învelească ceva în ceva. Că da, dacă n-ai învelit. Să pună în oală o tocătură. Știi, oamenii au făcut un cârnat, au avut și ei mațe și carne. Că ăla a pus fenicul, că noi am pus usturoi, că nu poți să pretinzi că noi am luat... Asta că e cel mai celebră cu sarmao de la turci. Știi că eu tot zic, în Cambodgia când am fost, oamenii ăia la Revelion au zis așa, o să vă dăm ceva, n-ați mâncat în viața voastră. Bă, zic, ce ne-ar fi dând ăștia? Câini. Nu, fii atent, ne-a dus la un ceaun în care erau niște orez cu carne învelită în frunze de banan. Și zic, mămică, mulțumesc. Ați furat sarmao de la turci. Știi ce spun? Suntem penibil cu discuția asta. Ciorbele, avem cele mai multe ciorbe de pe glob. Ciorbele. Nu, este de la turci. Păi au 6 ciorbe. Oamenii, 6. Deci noi, și dacă am luat ceva, am adaptat. Și am făcut în alt fel, poate mult mai bine. Deci trebuie oamenii să înceapă să citească niște cărți de rețete. Dar tu cum simți că se raportează românii la mâncare, așa, ca direcție generală? Foarte mulți mănâncă doar ca să trăiască. Și eu am prieteni care îmi spun asta. Eu zice numai că mi-e foame. Deci nu... Românii nu iubesc mâncarea, în mod real. Cei mai mulți. Nu iubesc, pur și simplu. Deci ei nu se gândesc... Se gândesc, mi-e foame, aș mânca... Dar nu așa cu drag, știi, cu dragoste. Știi cum? Că tu călătorești mult și... Eu am stat în Barcelona lângă niște oameni, un domn în vârstă și o fată de vreo 15 ani. Numai despre mâncare au vorbit 2 ore. Despre rețete, știi, eu unde? În afară de în cercul nostru, păi eu parcă o nebună, știi, că mai merg cu prieteni care nu gătesc și eu zic despre altceva în afară de mâncare, mai vorbim? Păi nu știu. Adică nu suntem pasionați și nu iubim mâncarea. Dar crezi că are legătură, crezi că partea asta de comunism din istoria noastră a avut impact asupra felului în care ne raportăm acum la mâncare? Adică partea asta de uniformizare, dezrădăcinare, am fost distanțați de tradiții, au fost multe lucruri băgate sub preș și toate lucrurile care s-au, mutarea focusului de pe calitate pe cantitate și toate lucrurile acelea, adevărul e că cărțile de bucate și... Acum, pe vremea aia erau 2 tipuri de oameni care mai mergeau la țară, da, și care erau conectați, cum am fost o parte din noi, și unii care n-au ajuns la țară, pur și simplu, și n-au trăit la țară, să mănânce o tocăniță, să bea un lapte proaspăt mult, să înțeleagă brânza, cum se face. Și după aceea am trecut în zona asta în care am nimerit peste fast food-uri și am căpătat fructe de mare și, da, ca orice copilaș, știi, când îi arăți sucurile și toate... Și, dar nu mai depășim faza asta mi se pare foarte tare, că noi tot aici rămânem. Și tot aici, adică dacă sunt foarte mulți la care arăți un gombot și un tiramisu și are tiramisu, deci eu așa ceva în viața mea am văzut.
Nu pot să înțeleg. Legat de partea asta, așa cu spunem ce mănânci ca să spun cine ești, cumva procurarea ingredientelor și mâncatul bine în general, a venit de-a lungul timpului cu efort, cu așteptare, cu muncă, adică așteptam acele 2 luni din an în care aveam roșiile perfecte și cumva așa, dacă întrebăm stânga-dreapta, avem senzația că toți oamenii din jurul nostru își amintesc gustul tomatelor adevărate, tomatele copilăriei noastre. Dar în momentul în care am primit tomatele la pachet cu disponibilitate tot anul, cumva ne-am simțit așa răsfățați și împuterniciți și am uitat repede de calitate și în practică preferăm mediocritatea și preferăm să ignorăm sursa hranei noastre în detrimentul calității și gustului și unei experiențe la un nivel ridicat. E un fel de răzgâială asta, de fapt. Știi, am scăpat din penuria de vremea lui Ceaușescu, ne-am învățat copiii, adică sau vrem ca ei să nu mai sufere și ei să nu mai mănânce, că nu aveam roșii, nu aveam aia, nu aveam pâine. Și am trecut într-un exces. Și nu văd cum am putea. Cu noi ar trebui să reglăm asta. Acum, dacă ți-e poftă de o roșie în decembrie, nu știe nimeni să nu ți-o iei. Știi? Dacă să găsești roșii în decembrie în restaurante, asta mi se pare o greșeală mare. Pentru că tu ai într-o rețetă o roșie cherry, dar nu te gândești că poți să o înlocuiești cu o sfeclă, că poți să adică, nu știu, cred că mi se pare semn de sărăcie, de fapt. Știi? Noi suntem niște snobi și pare că dacă nu mâncăm tot timpul aului tot ce suntem niște săraci. Adică să mâncăm ce? Cartofi și sfeclă, să mai mâncăm roșii, stai că mie îmi trebuie sparanghel. E un semn de snobism. Totodată, un trend foarte puternic este cel al reducerii cantității de carne consumată. Adică cumva oamenii au înțeles că nu este ok pentru ei, nu este ok pentru planetă să consume cantități mari de carne produsă industrial și au făcut pași în spate. Dar, în același timp, se conturează la fel de puternic alternativele vegane care imită aspectul, textura, gustul cărnii. Ce părere ai despre asta? O părere foarte proastă, ca să răspund așa. Mi pare inutil absolut, este o formă de a-ți umple, știi, că îți poftă de carne, tu ai mânca un steak și atunci îl mănânci pe ăla. Nu cred că în România e un trend. Adică pare că așa, că sunt oameni care, dar eu n-am văzut, nu știu, eu cred că în Ardeal n-ai cum să vinzi carne din aia și ai fost slănină falsă. Nu, eu nu simt așa. Nu, fii atent, deci la noi avem și preparate vegane și preparate vegetariene. Da, carnea e foarte importantă, adică se vinde, știi? Chiar dacă, ok, ai o carne bună, ai mai puțin, porțiile sunt mai mici, nu... În afară de asta, prostia asta cu tot felul de lucruri făcute sintetic sau cum sunt ele făcute, păi noi nu știm, sau nu știm, foarte mulți din noi nu știm că bucătăria românească este mare parte vegană-vegetariană. Pentru că e pe mai multe filiere, inclusiv filiera religioasă, da? Că biserica a avut rolul să păstreze și a avut un rol foarte important în gastronomia românească. Și că, de fapt, consumul ăsta de carne pe care noi îl solicităm permanent nu este firesc în istoria poporului român. Da? Tăiam un porc, îl mâncam până la... Și e adevărat, nu că tot spunem noi așa să părem interesanți. Nu mânca nimeni carne în fiecare zi. Și poate nici ouă în fiecare zi. Noi ne-am dus că acum avem și putem și suntem și grași și obosiți și continuăm să facem asta totuși. Și acum, nu numai atât, mai mâncăm și porcăriile care ternații din nu știu ce sunt ei. Că nu am încercat decât poate să-i pun la ușă cheddar sau ceva altceva, nu știu să faci cum. Da. Până la urmă, Oana, așa să concluzionăm. Până la urmă, de ce e important să mâncăm local și în sezon? De ce e important să ne preocupe și de ce e important să ne preocupe
sursa hranei noastre? Păi, pentru că știi care e povestea, că tu te-ai născut, dacă te-ai născut la munte, în principiu corpul tău este programat să se bucure mai tare și să-ți fie mai bine dacă tu mănânci ingredientele sau gusturile pe care el le știe. Dacă vrei să mănânci niște fructe de mare, nu te blamează nimeni. Deci toată lumea crede că noi ăștia care suntem mai taliban gastronomic, dacă te vedem mâncând, deci eu am prieteni pe care îi văd mâncând fructe de mare și se ridică în picioare așa și își cer scuze, știi? Și zic, bă, dar și eu mănânc, și mie mi-e poftă de un fritomisto și da, mă duc la prietenii mei să mănânc fritomisto, adică nu e nimeni nebun. Dar, predominant, ar trebui să încercăm să mâncăm local și mai puțin. Avem două drame, știi, că alergăm după produse de import, în loc să căutăm să substituim cu ce avem aici. Mai e o problemă, pentru că un pic producătorii locali ar trebui să se gândească și la prețuri și la calitatea materiei prime. Știi că dacă tu urdă e 60 de lei acum în piață, de exemplu, și o ricota e 30 și ceva de lei dacă o cumpere. Știi, oamenii se uită și la bani. Și aici avem o discuție. E foarte adevărat. Nu știu dacă e justificat sau nu, doar spun că la un moment dat nu-ți mai permit să cumperi local. Atât de scumpe au devenit unele lucruri. Deci trebuie să vedem dacă producătorii trebuie să ajutați. Aici e o problemă, ca să putem să și cumpărăm de la ei. Dacă ei știu să facă ce au de făcut, brânzeturile și tot le fac la nivelul la care noi ne așteptăm. Sunt foarte multe discuții și statul are un mare rol aici. Dacă el nu ne ajută și nu face ceva, o să, mâncăm ricota. Dar crezi cumva că românii au chestia asta? Întreb. Adică dacă produc eu ceva, îl evaluez la 10 lei, să zic. Dacă îl produce altcineva și eu ar trebui să-l cumpăr, consider că nu merită mai mult de 3 lei. Crezi că e adevărat? Nu neapărat. Bine, știi cum e, eu tot spun, eu trăiesc așa într-o bulă de oameni cât de cât normali, dar asta se vede, de fapt, la restaurante. Știi, când vin și spun, păi bă, așa făceam și o casă cu 5 lei, păi du-te și fă, nu e nicio problemă. Știi, adică nu apreciază munca. Pe de altă parte, dacă el îți vinde o ușă, știi, dacă tu vinzi mâncare și el îți face ușa de lemn. Și tu îi spui, bă, dar e cam mult, 7.000 de euro. Și zice, păi da, mă, da. Eu fac, păi da și eu, mă, la fel, știi? Deci e cumva un dezechilibru aici. Nu ne reciproc, nu ne întâlnim undeva. Dar cum crezi că ar trebui, Oana, să ne educăm mintea și simțurile în așa fel încât să apreciem o experiență în contextul din care face parte? Cum să spun eu? Shorturile astea, gen TikTok și așa, ne-au terminat la cap, pur și simplu. Noi nu mai reușim. Eu mă uit la colegii ăștia mei tineri, care nu reușesc să... Deci, eu scriu, da, pe grupurile de WhatsApp. Trebuie să faceți asta și eu scriu foarte bine, că știi că eu scriu cu pauze, ca să înțeleagă. Și îi zic, deci facem... Și eu zic că am scris. Păi noi de ce n-am citit? Știi, tu îți dai seama că oamenii nu mai citesc rânduri, tu scrii frumos și corect și cu punctulețe. Probabil că ar trebui să facem o terapie în masă și să ne liniștim puțin și să respirăm, pur și simplu. Pentru că pe mine mă întreabă lumea foarte des când stau, uite așa, și nu fac nimic. Deci ești supărată? Nu. Dar ce faci? Nu fac nimic. Absolut nimic. Stau, uite așa, pe zero. Și să mai stăm și pe zero. Te-ai simțit vreodată impactată în vreun fel de discriminarea de gen de-a lungul experienței tale în bucătărie? Nu. Chiar nu. Nu, dar fii atent, femeile care ajung în bucătărie, în marea lor majoritate, nu sunt niște pansaluțe. Știi? Adică nu. Pentru că așa și ajungi. Intri și ai o anumită structură și la cap, și la comportament. Nu. Și atunci, cumva, nu că te integrezi sau devii ca ei, ca bărbații, dar faci față la tot felul de lucruri. Și nu, eu nici n-am ajuns să lucrez știi, adică n-am colaborat cu... Nu. La noi la bistro nu se înjură în bucătărie, poate că înjur, eu mai înjur, dar nu... Adică nu e o atmosferă de parcare de șofer de tir. Probabil că sunt locuri în care, și am auzit și eu că sunt, dar eu și cu fetele cu care am vorbit,
din zona asta mea, n-am simțit nimic, nu, deloc. Și hai să vorbim puțin și despre cum, adică să mai vorbim puțin despre cum susținem noua generație. Odată, cum crezi că ar putea fi susținută noua generație de bucătari? Eu am fost foarte dezamăgită la un moment dat când intermediem așa o discuție între generația mai veche de bucătari, da, cei care acum au 60 și ceva, și cei tineri. Și cei mai în vârstă au zis noi, pe noi nu ne interesează prostiile pe care le faceți voi. Și mi s-a părut foarte trist, pentru că cei mai tineri sunt inovativi, da? Și lucrează cu tehnici noi și fac tot felul de fun flavor, cum zicem. Dar ăștia alți știu tehnici și știu foarte multe lucruri. Deci ar fi foarte fain dacă ar putea învăța unii de la alții un pic. E o reticență și așa am putea ajuta. Pentru că foarte mulți bucătari tineri sunt foarte entuziaști și ei știu să facă tot felul de lucruri foarte noi, dar nu știu tehnicile vechi sau le e frică de ele, pentru că nu i-a învățat nimeni, nu mai fi în școli de bucătari, știi? Și ei ar trebui cumva, adică mi s-a părut așa foarte fain, ca la bunicii și nepoții, știi, să se întâlnească și să discute absolut fain, unii de la alții să învețe, ca să putem să evoluăm puțin. Și cum crezi că am putea susține noua generație de copii, nu știu, noi în calitate de părinți, bunici, mătuși, orice fel de interacțiune, pedagogi, fiecare dintre noi are cumva un rol în viața unui copil, direct sau indirect. Cum crezi că am putea să-i ajutăm pe ei să poată mai mult decât noi, să poată din să înțeleagă mâncarea mai bine, să înțeleagă mâncarea, să-și extindă palatul, să valori culinare, respect față de tot ce se întâmplă în partea asta. Cum în primul rând, să nu mai proiectăm alegerile pe care noi le avem către ei. Știi, mie nu-mi place, nu știu ce, brânza de burduf și copilul ăla, știi că foarte des eu am întâlnit oameni care n-au mâncat până la o vârstă înaintată un anumit ingredient pentru că mama nu, și știi că e un clasic, mama nu mânca ciorbă de păstăi. Niciodată, nici nu-i place, nici nu vrea să audă. Și atunci să nu mai proiectăm lucrurile astea către copii și să-i lăsăm să aleagă. Și un exemplu pe care îl dau eu foarte des este despre nepoatele mele care nu au fost niciodată obligate să mănânce sau să nu mănânce ceva, ci li s-a pus pe masă, li s-au pus 6-7, ca la turci, așa, știi? Și ele pe rând au învățat și dacă au dorit, și acum mănâncă sfeclă, trufe, ce știu, slănină cu ceapă, bine, ele și mai... Una dintre ele e și mai mâncăcioasă. Dar spun doar că trebuie să-i lași copiii și să nu-i obligi sau să-i împiedici. Și doar să-i sfătuiești și să le arăți că există. Știi că la copii nu funcționează și știi și tu. Acum mănânci asta, nu mănâncă nimic, ți-o aruncă în cap. Trebuie să aibă contact, trebuie să... Nu mai sunt, pe vremea mea, puteai să gătești. Erau astea lecții de lucru manual sau nu știu ce făceam. Care mă duc aminte, făceam prăjituri cu foi Lica, făceam nu știu ce. La școală erau locuri, știi, nu mai e, la revedere, s-a terminat. Nu mai au contact. Îi dai 5 lei și mănâncă nu știu ce, niște prostii. Și sistemul, apropo de ce zici tu, sistemul, mai ales că acești copii petrec foarte mult timp în instituții ale statului sau instituții private. Adică mănâncă pe la after school-uri. 2 mese, 2 gustări, în principiu, în fiecare zi de luni până vineri. Poate că ar trebui și la servitul ăsta al mesei să devină un ritual. Și nu doar că le pui niște blide pe masă și le zici, ci în timp ce mănâncă, cineva să-i facă atenți că mănâncă și să le zică, fiți atenți, acum mâncați spanac. Spanac, uite, asta e frunza de spanac. Așa arată planta. E rolul educatorilor să-i învețe și să le arate. Uite, mămică, ăsta e bobul de grâu, mâncați pâine. În timp ce mănâncă. Să existe lecții despre mâncare, dar pentru noi nu e... Știi, fratele meu, când era mic, era foarte simpatic, îl întrebam, și ce ai mâncat la grădiniță? Și ceva verde. Și mai ce ceva gri. Fața de masă, ce ai mâncat? Știi? Nu le explicăm destul ce mănâncă. Chiar dacă îi par neinteresați de subiect, o să devină în timp. Oana, e ceva ce n-am întrebat și ți se pare că ar fi interesant de punctat?
ceva ce nu se discută suficient de mult sau poate simți că se discută prea mult, dar în direcția nepotrivită? Da, sunt multe, dar știi că eu când scriu compulsiv așa, pe la 6 dimineața mă apucă. Sunt foarte multe de dezbătut. Aș vrea să... nu-mi dau seama, câteodată mă gândesc că totuși obsesia asta noastră pentru mâncare nu e a tuturor, știi? Și noi vorbim așa ca nebunii tot timpul despre treaba asta și nu reușim să, la nivel de autorități, de exemplu, să ajungem să-i facem să... Mi se pare o foarte, foarte mare problemă. Noi de asta și de asta batem pasul pe loc. Nu doar că suntem noi mai leneși sau mai puțin mâncăcioși, sau că nu reușim să ne punem la masă, să lăsăm, știi, liber un pic frâiele și să ne lasă un pic în pace, să lucrăm fără să ne mai hărțuiască nimeni și să părem de încredere. Asta mi se pare cel mai rău, că Horeca este privită foarte, foarte nasol din toate părțile. Și deja mă plictisește asta. Mâine oamenii care ne privesc, care face prima schimbare înspre a îmbunătăți modul în care se hrănesc, care crezi că ar trebui să fie aceea? Să mănânce mai puțin. Să mănânce mai puțin. Să cumpere și să mănânce mai puțin. La modul general sau? La modul general, absolut, da. Dar ce înseamnă puțin, Ana? Ce înseamnă mai puțin? Adică ne raportăm la modul în care... Adică, mă rog, merge foarte mult chestia asta vin din state foarte mult. Adică, ok, acum avem un 4000 de calorii pe zi, dar oamenii... 4.000? Da. Așa de dacă mănânc 4000 de calorii, nu mai este enorm, este enorm. Adică și per total oamenii ăștia din Blue Zones, oamenii care trăiesc așa, mănâncă undeva la 2000 totuși. Adică ce înseamnă? Cât ar trebui să mâncăm mai puțin? Asta cu caloriile... Sau să nu ne... Ok, să zicem că e importantă dacă ești gras. Și dacă nu ești gras, ce te interesează caloriile? Eu le zic așa oamenilor. Bă, tu când cumperi mâncare și o arunci, eu le-am explicat și la ei mei în bistro. De fie atent, eu am 10 lei în mână și arunc la gunoi. De la tine din buzunar, am aruncat la gunoi. Păi zice cum că să-i mei. Păi să-i tăi, mă, dar tu când arunci pâinea la gunoi. Aruncă, uite, în loc să arunci o felie de pâine, aruncă 10 lei în gunoi. Îi arunci? Nu îi arunci. Păi asta faci, de fapt, îi arunci. Și atunci, dacă mâncăm mai puțin, nu știu că neapărat să mâncăm, dar să cumpărăm mai puțin. Știi că se aruncă foarte mult. Cumpărăm ca disperații. Eu am prieteni care cumpără și umplu frigiderele, nu mai au. Împingi cu piciorul ușa de la congelator. Știi? Ce Dumnezeu face? De ce? Da, încercăm să compensăm lipsa 50 de ani de lipsă cu 50 de ani de Eu cred că nici nu suntem exces. prea buni economiști, știi? Nu suntem prea buni pe finanțe noi, românii. Știi ce spun? Că eu stau și mă uit și explic unor oameni câți bani cheltuie aiurea, adică pe hârtie, și cred că nu dau seama, știi cum scriam zilele trecute, suntem bogați, dar săraci, așa, adică suntem o țară foarte bogată și din cauza asta suntem niște risipitori și niște săraci. Eu știu că pare lipsit de logică, dar înțelegi ce zic, adică ăia prin Muntenegru aleargă după 3 oi sau ce fac și noi, cade pe noi totul, e ca și când ai mult și zici, nu mai contează, lasă să se strice, lasă să... Am fost la o pensiune zilele trecute și rămăsese niște mămăligă, știi? Și eu ca nebună, că eu zic, bă, alea, mă bag în seama cu toată lumea, zic, doamne, ce faceți cu mămăliga asta? Și zice, o dăm la porci. Păi zi, fii atent, eu entuziasmată. Zic, faceți mâine dimineață, faceți niște ouă și faceți o cu apă. Nu, zice, pe cum să facem așa? Uite așa. Știi, nu, o dăm la porci. Dar de ce nu? Adică care era argumentul, Doamne? Că... Păi cum să fac? Îi pare că sunt săraci, așa cum să țină. Păstrăv, ați prăjit prea mult păstrăv sau ați făcut nu știu ce. Zic, fiați să facem 2 rățite de pateu, de păstrăv. Nu, zice, n-avem, doamna porci. Zic, peștele, da. Nu. Știi, cred că mi se pare că suntem ușor neglijenți pe zona asta. Și oamenii fac asta și acasă, nu? Adică... Da, cum? Da, aruncă cu lejeritate, sigur. Păstrăvul de pe zi pe cealaltă nu mai... Poate dacă am insistat mai mult pe zona asta și când am fost la un liceu acum în Prejme și le-am arătat cum din fructe stricate, alea care sunt depreciate, poți să faci un bread pudding ăsta care e și ceva absolut, deci au mâncat, te-au nebunit. Și am zis, atât e de simplu, din pâine veche, niște fructe și niște ouă, să faceți treaba asta. Păi nici nu ne-am gândit, noi nu ne-am gândit.
Ia, Oana, cum facem? Ia. Exact, o Cum să facem povestim, așa? o să fac rețeta. De mine e o chestie absolut clasică, știi, în care prăjești fructele cu puțin unt și bați lapte cu ouă și pui peste pâinea în tavă și o mușești acolo și o bagi la cuptor. Super. Da. Faci ceva practic. Exact. Oana, de final, ești de acord să-mi răspunzi la câteva întrebări personale despre mâncare? Treaba ta, pe riscul tău. Un ingredient pe care l-ai tot timpul în frigider. Slănină. Cât și cu mine. Le-am tot timpul. Serios? Da. Când călătorești, ții și slănină cu tine? Nu, că-s mai gras, așa, am tot timpul. Ok, chiar am crezut că ții, adică am întâlnit Se întâmplă, da. Când vin la București, știi că eu vin la București câteodată cu slănină și mă duc în locurile astea publice unde oamenii mănâncă. Ne-am mai întâlnit cu prieteni și mâncăm așa și eu scot, am cuțit și slănină și se oprește activitatea și toată lumea mănâncă slănină. Da, e de înțeles acum, n-am mâncat și noi slănină de la tine, știm care e treaba. Care e gustul copilăriei tale? Bă, cred că grișul cu lapte e gustul copilăriei, deși îl fac foarte rar. Și știi de fapt care e gustul, pentru că eu tot povestesc că străbunica mea era turcoaică și bunica mea făcea lucrurile eu când am ajuns în Turcia am zis, ia uite, ăștia gătesc ca bunica mea. Făcea niște zahăr de la cu semințe, știi cum au batoanele la turcii, zahăr ars îl făcea foarte des. Și ăla e un lucru care mie și acum îmi place, adică indiferent că sunt foarte sătulă sau moartă de oboseală, dacă am văzut, am întins mâna și am mâncat, mi se pare ăla e gustul meu. Ce frumos! E ceva ce nu ai vrea să mănânci niciodată? Dacă vorbim doar de gusturi, nu. N-am nicio treabă. Numai să nu dai mâncare stricată, știi, sau ceva care... Deși eu să știi că mai încerc și tine, n-am nicio problemă. Nu. N-am nicio poziție la absolut nimic. Poate ceva cu componentă emoțională mai puternică, așa, nu știu. Adică dacă ți-ar fi oferit în Cambodgia câinele, l-ai fi mâncat? Bă, cred că aș fi gustat. Aș fi deci în context ar fi avut, da. Da. Am așa de curiozitate, știi, ca să... Ies și bucătar, n-am altă... Aș fi fost, da, cred că puțin curioasă. Preparatul tău preferat din toate timpurile din meniul Bistro de l'Arte? Mai de capul meu. E foarte complicat. Dar în orice caz sunt ciorbele. Asta... Mi se pare că mă reprezintă. Bine, fac și niște ciorbe foarte bune. Confirm. Așa? Și n-am. În fiecare zi găsești ceva care îmi place. Că e când ți-e foame și îți place și îți place cum a ieșit. N-am ceva, n-am niciun fix, știi? Nu ceva la ce mă gândesc sau... Poate să fie ciorba de salată, mâine poate să fie zama de perișoare cu moare de varză și hrean, poimine poate să fie o iahnie, nu. Bine, eu și mai fomist, așa, știi? Nu mă dau lături de la nimic. Preparatul pe care ți l-ai dori pentru ultima masă? Nu m-am gândit. Ceva, în orice caz, ceva de la noi, de acasă. Nu m-am gândit, că eu nu cred că o să mor curând, nu mă gândesc la asta. Nu, dar așa, pe care, hai să zic ultima masă, oricând, adică dacă te-ai trezi în miezul nopții și te zice, Oana, ce vrei să mănânci? Top of mind, ce vine? Cred că papara cu carne la borcan. Uite, vezi? Da, mi se pare super, în orice situație. Un preparat care ți-a schimbat perspectiva asupra unui ingredient? Nu știu ce să răspund la întrebarea asta, spun sincer. Nu știu că eu am ținere de minte foarte scurtă, știi? Și nu țin minte decât chestiile care mă interesează direct. Dar e foarte greu să mă impresionez cu ceva în sensul că să leșin de uimire, pentru că eu sunt mai mult interesată tehnic, știi, când mă uit la... Adică nu... Păi care ți-a schimbat perspectiva asupra unui ingredient din orice punct de vedere? Adică da, poate o tehnică pe care nu o știai și... Nu, dacă vorbim așa la nivel de condimente, pot să zic, pentru că eu la altceva nu mă pot gândi acum. La chimen, de exemplu, eu chimenul semințe îl urăsc în tot sufletul meu, nu știu de ce am problema. Eu, în schimb, chimenul în pudră îl folosesc foarte mult, știi? Nu înseamnă că ceva chimic se schimbă când se face pudra aia.
Dar în rest n-am avut relații din astea. Pentru că eu le privesc inspirațional, pur și simplu. Nu știu, n-am nimic. Okay. Și ultima întrebare, dacă ai putea să mergi mâine la cină la orice restaurant din lume, care ar fi acela? Păi fii atent. Eu nu știu nimic din restaurantele astea. Deci eu am călătorit foarte mult, dar am problema asta că nu țin minte, nu imprim. Și eu nu știu să zic nume de bucătari, decât 2-3. Nu știu nume de restaurante. Deci am fost în restaurante celebre pe care nu știu să le numesc, că nu țin minte. Și trebuie să le caut pe internet. Și în Istanbul, unde merg de 3 ori pe an, a fost de 50 de ori, trebuie să caut. Dar pentru că eu am așa o structură care nu cred că sunt proastă, știi? Dar cred că îmi șterg ce nu mă interesează pe mine, mi se șterge de pe creier. Și nu aș putea să zic unde aș vrea să merg. Dar măcar în ce oraș? În Istanbul. În Istanbul aș merge și cred că acolo mi-aș petrece mai mult timp decât... că mi se pare, e cel mai aproape de sufletul meu. Cam asta a fost pentru astăzi, Oana. Îți mulțumesc tare mult. Mulțumesc de invitație și sper că n-am dezechilibrat balanța, eu neavând... Adică eu vorbesc exact așa cum sunt, după cum știi. Păi de asta... Și nu, prefer să nu mă ascund după tot felul de... Adică sunt mai simplu așa, mai... De asta mi-am și dorit să vorbim eu. Ți-am spus deja că e cu presiune toată lumea. Toată lumea care a aflat că urmează să filmăm împreună a zis, da, stai liniștită, asta o să fie super tare. Așa că și, da, e super tare. Mulțumesc. Așa că îți mulțumesc. Pe curând!